Simți că managementul clubului sportiv a devenit practic un al doilea job? Că tot timpul se duce pe tabele, pe hârtii, pe mesaje interminabile în grupuri de chat, în loc să te concentrezi pe ce contează cu adevărat, sportivii și performanța lor? Ei bine, fix despre asta vorbim azi. Există o soluție care promite exact trecerea asta, de la administrație la performanță. Hai să descoperim împreună platforma Sport Club Pro. Dar stai puțin, înainte să sărim la soluție, cred că e important să înțelegem exact provocările. Orice manager de club sportiv o să se recunoască mai mult ca sigur în ce urmează. Datele membrilor împrăștiate prin zeci de fișiere Excel, urmărirea plăților și a prezențelor, un proces manual care mănâncă timp. Vizibilitatea online ca să atragi membrii noi e aproape zero, iar comunicarea pe grupurile de chat devine un haos total. Sună cunoscut, nu-i așa? Ei bine, fix pentru a rezolva tot acest haos administrativ, a fost creată o soluție digitală. Hai să vedem cum funcționează de fapt. Și uite care e punctul cheie. Sport Club Pro este o platformă de management gratuită și completă, gândită special pentru a digitaliza și a simplifica toată administrația unui club. Reține două cuvinte: gratuită și completă. Iar imaginea asta surprinde perfect filozofia din spate. Mesajul e foarte clar. Gata cu Excel-ul. E timpul pentru o experiență modernă și pentru vizibilitate în directorul de cluburi. De fapt, o dublă promisiune: eficiență în interior și creștere în exterior. Să începem cu fundația, cu baza oricărui club bine administrat, organizarea centralizată. Cum anume aduce platforma asta ordine în haosul de care vorbeam? Uite, totul pornește de aici, de la tabloul de bord. Ăsta e centrul de comandă. Dintr-o singură privire ai pulsul clubului. Câți membri activi sunt, ce încasări, ce cheltuieli, ce profit și vezi chiar și prezențele de azi. Nu mai trebuie să cauți informațiile astea în 10 locuri diferite. Și hai să luăm un exemplu concret de pe dashboard. Un simplu număr, uite, 54 de membri activi. Nu e doar o statistică, e un indicator vital pentru sănătatea clubului actualizat în timp real. Dar ce se ascunde de fapt în spatele numărului ăstuia? În spate se află o bază de date completă. Fiecare membru are propriul profil cu status, cu grupa din care face parte, cu detalii despre cotizație și date de contact. Totul e organizat, vizual și foarte ușor de filtrat. Gata cu listele ale interminabile. Să luăm o sarcină de zi cu zi, prezența. Uite cât de simplu devine procesul. Alegi data, alegi grupa și doar bifezi sportivii care sunt prezenți. Un click pe salvează și gata. Totul e înregistrat. Super rapid, eficient și fără nicio hârtie. Acum, hai să atingem un punct sensibil pentru orice organizație: finanțele. Claritatea și transparența sunt esențiale, iar platforma chiar asta își propune să ofere. Și totul începe cu flexibilitate. Platforma îți permite să creezi tot felul de cotizații, de la abonamente standard, la reduceri pentru elevi sau pachete pentru frați. Practic, sistemul se adaptează după cum funcționează clubul, nu invers. Imaginea asta ilustrează perfect fluxul financiar. Pe o parte, avem ecranul de încasări, unde urmărești toate plățile de la membri. Pe cealaltă parte, ecranul de cheltuieli, unde înregistrezi tot ce iese din club. Simplu și la obiect. Și care e rezultatul final? Păi, tabloul de bord preia automat toate datele astea și îți calculează profitul net. Graficele astea vizuale îți arată exact cum stau lucrurile, încasări versus cheltuieli, și ai o imagine clară a sănătății financiare, fără să mai faci tu calcule manuale. Perfect! Am optimizat managementul intern, dar cum ajută platforma clubul să crească? Acum urmează uneltele de vizibilitate online. Aici, lucrurile devin chiar foarte interesante. Fiecare club înregistrat primește automat o pagină web publică cu un look profi. Practic, o carte de vizită digitală, gata de a fi trimisă oricui, fără niciun cost și fără niciun efort tehnic. Și mai mult de atât, pagina asta face clubul vizibil în directorul de cluburi. Imaginează-ți un părinte care caută în orașul lui un club sportiv. Prin directorul ăsta, care e organizat pe localități, clubul poate fi găsit foarte, foarte ușor. Platforma devine astfel un instrument real de atragere de noi membri. Și cât de complicat e să activezi toate astea? Ei bine, deloc. Totul se face din setările clubului. Completezi detaliile, selectezi orașul și sportul, bifezi căsuța activează pagina publică și gata! Clubul e online și vizibil pentru toată lumea. Ok, acum că am văzut funcționalitățile principale, cum arată concret procesul de început? Hai să vedem care sunt primii pași pentru a digitaliza clubul. Procesul e structurat în 4 pași logici și foarte simpli. 1. Înregistrarea contului. 2. Configurarea detaliilor clubului.
Pasul 3. Crearea grupelor de antrenament. Și, în final, configurarea tipurilor de cotizații. Odată ce ai parcurs pașii ăștia, platforma e gata de treabă. Și, la finalul zilei, totul se rezumă la ideea asta. Asta e promisiunea fundamentală a platformei: concentrează-te pe performanță, lasă administrația în seama noastră. O declarație puternică ce spune totul despre valoarea pe care o aduce. Așa că încheiem prezentarea de azi cu o întrebare deschisă, o întrebare despre viitor. Este clubul tău gata pentru această transformare?